Bună seara! Bine ați venit la ședința Consiliului Local, ședință ordinară din data de 28 noiembrie 2023. Sunt prezenți 10 consilieri din cei 11 în funcție. Domnul Tatu a anunțat că întârzie, poate reușește să ajungă. Doamna primar este la o întâlnire la București pentru proiectul de dezvoltare integrată cu documentele. Dacă este necesar și aveți întrebări, se va conecta telefonic. Propun să începem ședința prin donarea imnului României și ulterior discuțiile. Îl invit pe domnul Cândea Ioan, președinte de ședință, pentru deschiderea și discutarea proiectelor. Bună seara! Se supune la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Se solicită avizele comisiilor de specialitate. Comisia Învățământ. Comisia Învățământ a dat aviz favorabil la toate proiectele de pe ordinea de zi. Mulțumesc. Comisia Juridică. Aviz favorabil pentru toate proiectele aflate pe ordinea de zi. Comisia Economică. Aviz favorabil și la Comisia. Vă mulțumim. Se supune la vot toate procesele verbale ale ședințelor anterioare. Ședința ordinară din 28/6/2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Vă mulțumesc. Ședința ordinară din 25/7/2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Fără domnul Ignat și fără domnul Sârbu Marius, că ați fost absenți. Deci, 8 din... Ședința extraordinară din 4 august 2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Vă mulțumesc. Ședința extraordinară din 15/9/2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Ședința ordinară din 26/9/2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Ședința extraordinară din 10/10/2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Ședința extraordinară din 19/10/2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumim.
Ședința extraordinară din 27/10/2023. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Vă mulțumim. Discutarea ordinii de zi. Proiectul numărul 1 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici și a cotei Comunei Racovița de cofinanțare pentru proiectul regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată din județul Sibiu și Brașov în perioada 2014-2020. Inițiator, doamna primar Andreea Voicu. Dacă aveți întrebări, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumim. Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind stabilizarea impozitelor și taxelor locale pentru anul fiscal 2024. Stabilirea. Scuzați. Nu că eu aș fi fost de acord să le stabilizăm, știți? Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Un vot. Abțineri? 3 voturi. Mulțumim. Așa cum am zis și anterior pregătirii acestui proiect, în toamnă când am aprobat propunerea, consider că cota de indexare a acestor taxe de 13,5 este, din punctul meu de vedere, prea mare. Mulțumesc! Mulțumim. Alte întrebări? Trecem la proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Racovița, județul Sibiu, al trimestrului 3, an 2023. Inițiator, doamna primar Andreea Voicu. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Domnule președinte, v-aș ruga pentru informare noastră, pentru că noi am fost informați prin documentele puse la dispoziție pentru Consiliul Local, să dați citire articolului 1, acolo se regăsesc sumele din acest proiect de hotărâre. Pentru informarea cetățenilor, poate sunt cetățeni care doresc să afle care au fost sumele, veniturile din secțiunea de funcționare, cheltuieli din secțiunea de funcționare, sold, secțiune de funcționare și așa mai departe. Da, veniturile secțiunii de funcționare, suma de 4.718.534 de lei. Milioane, mă scuzați, acum. Cheltuieli, secțiunea funcționare, suma de 4.021.674 de lei. Sold, secțiunea funcționare, suma de 696.860 de lei. Venituri, secțiunea dezvoltare, suma de 3.148.114 lei. Cheltuieli, secțiunea dezvoltare, suma de 2.812.480 lei. Sold, secțiunea dezvoltare, suma de 335.634 lei. Venituri, total, suma de 7.866.648 de lei. Cheltuieli, total, suma de 6.834.154 lei. Sold, total, suma de 1.032.494 lei. Mulțumesc!
Proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Racovița pe anul 2023. Inițiator, doamna primar Andreea Voicu. Aici, dacă îmi dați voie, vreau să vin cu o specificare. V-am trimis un pic mai devreme proiectul actualizat, modificarea adusă pentru suma de 10 lei, respectiv 0,01 lei, deoarece s-a plătit dintr-un capitol bugetar diferit și trebuia plătit din capitolul de la învățământ, de la cheltuieli materiale. Și a fost singura modificare. Banii primiți nu sunt de fapt bani primiți, sunt retrași ca suma retrasă de la taxa pe valoare adăugată, de la capitolul de învățământ, și s-a mutat de la bunurile de la asistență socială, de la capitolul cheltuieli de personal, s-a mutat pe asistență socială pentru susținerea indemnizațiilor persoanelor cu handicap. Dacă aveți alte întrebări, mulțumesc. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Vă mulțumesc. Trecem la proiectul numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea reorganizării aparatului de specialitate al primarului Comunei Racovița începând cu 1 noiembrie 2023, precum și aprobarea statutului de funcții și a organigramei în conformitate cu legea numărul 269 din 2023 privind unele măsuri fiscal-bugetare pentru asigurarea sustenabilității financiare a României pe termen lung. Inițiator, doamna primar Andreea Voicu. Dacă aveți întrebări... O mică precizare, poate mai ascult. Deci legea 296 per 2003. 296. Cât? 296 pe 2023. Nu sunt întrebări, supunem la vot. Cine este Poate pentru? ne explică, doamna secretar, adică ne explică, ne citește. Da, Această inițiativă de proiect de hotărâre vine în urma unei directive. Exact, legea 296 pe 2023, cum s-a și văzut în adresa primită de la instituția prefectului, suntem obligați să facem reducerea personalului 10% din numărul total al posturilor. Pe anul 2023, dar la fel și pe anii anterior, numărul maxim stabilit la nivelul comunei este de 22 de posturi. În urma reorganizării o să fie 20 de posturi. Cele 2 posturi care au fost propuse pentru a fi reduse, nu putem spune că nu sunt foarte importante, dar momentan nu sunt necesare. Funcția de audit, care mai este vacantă, suntem obligați prin lege să o ocupăm în continuare, să o ținem, de fapt, în organigramă în continuare, iar celelalte posturi considerăm că pot fi necesare pe viitor. Deci, prin urmare, 2 posturi vor fi reduse, funcția de arhitect șef, deoarece momentan avem protocolul cu Consiliul Județean Sibiu pentru eliberarea autorizațiilor de construcție și a certificatelor de urbanism și funcția de inspector de resurse umane. Pe viitor o să vedem dacă va fi necesar sau se va schimba legea, putem reorganiza instituția prin înființarea unor altor posturi sau desființarea unor altor posturi. Rămâne de văzut. Suntem o situație fericită față de alte comune că avem posturi vacante, că dacă erau posturile ocupate toate, erau disponibilizate 2 persoane. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Vă mulțumesc. Trecem la diverse. Dacă aveți întrebări sau
nelămuriri? Dacă sunt întrebări, o să le notez pentru doamna primar sau dacă vă poate răspunde domnul viceprimar sau le transmite direct doamnei primar pe grupul de WhatsApp. Dacă sunt la care vă pot eu răspunde sau domnul viceprimar, da. În primul rând vreau să cer scuze. Astăzi am primit o adresă în care se oprea apa, dar domnul Dinel astăzi a avut altă intervenție la VRIC, o intervenție majoră, toate echipajele au fost mobilizate acolo și din aia astăzi nu s-a oprit apa. E un defect mare la Vale Limbășan, la poartă, conducta principală se deversează în canalizare și vreau astăzi să încerce să o remedieze, chit că se va schimba conducta, dar totuși trebuie să remedieze acea problemă. Deci eu îmi cer scuze, el și-o cerut scuze, din aia vorbeam la telefon atunci când trebuia să intervin și el și-a cerut scuze fiindcă mi-a pus pe drumuri, dar asta este. Noi am anunțat ca să fie anunțat, dar o să vină în altă zi, un alt anunț și atunci sper să se remedieze problema. Domnul Bucur? Eu aș avea o întrebare legat cu lemnele, doamna secretar, vă rog să notați. Am mai adus lemne la oameni, pe cereri, pe buletin. Am adus la oameni lemne. Eu am și o cerere printre primii făcute cererea. În aceeași zi au făcut-o Mohan și pentru mine. Mohan a luat lemnele, eu nu am luat lemnele. Impozitul l-am plătit, dar le-au luat datorită faptului că a venit Tina la doamna primar. Eu dau lemnele. Eu dacă n-am venit, nu mi s-o da lemnele. SEDER nu se ia după ordinea cererilor. Deci ajung la 100 și unii are 700, unii 800, nu se știe nimeni că nu a făcut cerere. Care vine la primărie să dă lemne și pe anul trecut și pe anul ăsta nu contează. Cine nu vine la primărie nu-și ia lemnele. Am înțeles, domnul Bucur. Deci, dacă Am notat, o să îi spun, doamne primar, bineînțeles. Alte întrebări? Declarăm ședința închisă. Vă mulțumim. O seară plăcută tuturor, sărbători fericite, adică aveți vacanța asta, mini-vacanța, 1 decembrie, la mulți ani tuturor. Sănătate!